Da? Cotieră față foarte generoasă. Da? Există și cotieră în spate care se poate trage și pentru confort, care prezintă și ziceți, pentru pahare. Da? Lumieră, se poate utiliza capriza, clima bizonă, cum am spus, touchscreen în care se pot verifica posturile, memorie și se pot regla. S-a reglat postul. De aici se fac setările de Bluetooth, general, audio, vehicul, telefon și în funcție de asta se poate umbla sound setting și de aici îți fixezi dacă vrei bași mai mult sau mai puțin. Da? Bași mai Bluetooth, care vă povesteam că se poate conecta la telefon. Conectă telefonul și se face descărcarea de date, cum vă spuneam. E asta un lucru interesant, că când în trafic nu mai stai cu telefonul în mână. La display se mai pot face anumite ajustări de interfață, da? Da. Am văzut și aici un torpedou interior foarte mare, materialele considerând o calitate foarte bună. Dacă aveți ceva informații asupra acestea aspecte, asta este făcută în Anglia, de asta este încheiată în Anglia. Da.